Recompensă. Când muncești, ești recompensat. A cincea poruncă. Să nu minți, să nu plagiezi, să nu calomniezi, să nu mituiești. Criza României este una morală. În România se minte, se mituiește, se plagiază, se manipulează. Vreau un limbaj civilizat în politică, vreau să ne rupem de limba de lemn a comunismului și vreau să ne rupem și de limbajul golănesc, plin de glumițe și de minciuni al tranziției. Vreau un limbaj serios și decent în dezbaterea politică și mă refer la politicieni în primul rând și voi fi un astfel de președinte. Voi avea un limbaj serios, decent și clar și plin de respect față de toți ceilalți cu care intru în dialog. Despre presă. Oamenii politici și rudele lor care dețin trusturi de presă să și le asume public, să fie televiziunea lui X și nu să le declare independente, pentru că asta manipulează cetățenii. Televiziunea și radioul public sunt instituții publice, trebuie să rămână publice, dar în același timp sunt găuri negre. Ca atare, trebuie să fie rentabilizate și eficientizate. Evident, trebuie scoase de sub controlul politic, pentru că de 25 de ani televiziunea și radioul public sunt sub control politic. Școlile formează caracterele. Ele trebuie să fie curățate de nepotism și corupție, de plagiat, de impostori, de politruci. Educația trebuie să transmită valori, nu numai cunoștințe, și trebuie să formeze caractere. În școală trebuie să punem accentul pe valori, pentru că acestea au format spiritul european și de 2500 de ani acestea au stat la baza Europei și la baza democrației.